Dana se spală pe mâini cu apă și săpun. Dana se spală pe mâini cu apă și cu săpun. Uite așa. Dana se spală pe mâini cu apă și cu săpun. Dana se spală pe mâini și Cu apă și cu săpun. cu săpun. Dana se spală de mâini, Nem de mâini. pe mâini Cu apă. cu apă și cu săpun. Dana se spală de pe mâini. mâini. Pe. Mitic pe. Pe. Dana se spală pe mâini Dana se spală pe mâini cu apă și cu săpun. cu apă și cu săpun. Nu știu unde are. Dana se spală de mâini. Nem. Irie, uite, pe. Dana se spală pe mâini cu apă și cu săpun. Eu. Dana se spală pe dinți cu periuța de dinți și cu pastă de dinți. Dana se spală pe dinți cu periuța de dinți și pasta de dinți. Dana se spală pe dinți cu periuța de dinți și cu pastă de dinți. Dana se spală de dinți Pe dinți. Amikor valamit mosunk, akkor mindig pe. Nem de. O pe, uite. Igen, Dana se spală pe dinți cu periuța de dinți și cu pastă de dinți. Dana se spală pe dinți cu periuța de dinți și cu pastă de dinți. Eu. Dana se spală pe dinți. Dana se spală de dinți Pe. na urici. Eu. Ok. Da, curiedez me cu pe. Ja. Dana se spală pe dinți. Dana se spală de dinți Pe dinți, da. pe dinți. Pe dinți cu periuța de dinți și pastă de dinți. Ăsta sunt șoc dinți. Dana se spală pe dinți cu periuța de dinți și pastă de dinți. Harum dinți. Igen. Dinți, Dana se dinți. spală pe mâini cu apă și cu săpun. Dana se spală pe mâini cu apă și săpun. Și cu săpun. Și cu săpun. Dana se spală pe dinți. Dana se spală de dinți. Pe dinți. Cu periuța de dinți și pastă de dinți. Și cu paftă de dinți. Dana face baie. Dana face baie. Ea se spală pe cap cu șampon. Ea se spală de cap. Pe. Nu ce nume de. Mindig pe. La tot hogy írja, hogy pe. Ea se spală pe cap cu șampon. Ea se spală pe cap cu șampon. Dana face baie. Dana face baie. Ea se spală pe cap cu șampon. Super. Dana face baie. Ea se spală pe cap cu șampon. Dana face baie. Ea se spală cu cap pe cap cu șampon. Ea se spală pe cap cu șampon. Ea se spală pe cap cu șampon. Pe cap. Dana se pieptănă cu pieptenele. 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 Super ügyes vagy. Az a pieptenele, az 3 piektene egybe. Igen.
Să nitro. se pieptănă cu pieptenele. Dana se piectănă cu piectenele. Eu. Dana se șterge cu prosopul. Dana se cerge Șterge. Așa? Ce- Că egymás mellett. Șterge. Șterge. Ügyes. Dana se șterge cu prosopul. Dana se cerge, Șterge. Super. cu prosopul. Dana se șterge cu prosopul. Dana se cerge, Șterge. cerde, Șterge. Olyan fura. Dana se șterge cu prosopul. De az a cerge, Tudom, de De- azt is tudom, hogy ki tudod mondani. az olyan fura, az a cerge, terge cu prosopul. Dana spală portocala. Dana spală portocala. Dana spală portocala. Dana spală portocala. Dana mănâncă o banană. Dana mănâncă o banană. Portocalele, bananele și lămâile au vitamine. Portocale și Tehát narancs, baracký, narancs, banán és citrom. portocalele și bananele și Lămâile, lămâile au vitamine. au vitamine. Portocalele, bananele și lămâile au vitamine. Portocalele și bananele și Lămâi. lămâie și bananele și portocalele ai vitamine. Au vitamine. Au vitamine. Lămâile, citrom. Lămâile. No. Citromoc și sintromoc și Dana citrom. mănâncă o banană. Dana o mănâncă o banană. Portocalele, bananele și lămâile au vitamine. Portocalele și bananele și lămâile are vitamine. Au vitamine. Nem Aut. au, hanem au. Au Portocalele, bananele și lămâile au vitamine. portocalele, bananele Și și lămâile lămâile au vitamine. Nu, ce face Dana? Mănâncă o banană. Și ce au vitamine? Portocalele, bananele și Lămâile. lămâile. Mă fură lămâile. Dana bea ceai cu lămâie. Dana bea ceai cu lămâie. Dana, cităm, știa pisic. Dana bea ceai cu lămâie. Dana bea ceai cu lămâie. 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 Dana bea ceai cu lămâie. Dana bea ceai cu lămâie. Super, eu văd. No. Nem. Dana se spală pe mâini cu apă și cu săpun. Dana se spală pe mâini cu apă și cu săpun. Nem, mert most ezt elmondjuk, és utána mehet. Dana se spală pe dinți cu periuța de dinți și cu pastă de dinți. Dana se spală de dinți pe dinți cu periuța de dinți și pastă de dinți. Dana face baie. Dana face baie. Ea se spală pe cap cu șampon. Ea se spală de cap cu Pe cap cu șampon.
Dana se pieptănă cu pieptenele. Dana se spiectănă cu biectenele. Dana se șterge cu prosopul. Dana se spede cu prosopul. Dana spală portocala. Dana spală portocala. Dana mănâncă o banană. Dana mănâncă o portocală. Banană. Portocalele, bananele și lămâile au vitamine. Portocalele, bananele și lămâile au vitamine. Dana se bea ceai cu lămâie. Ügyes vagy. Na mehetsz inni. Dana e bolnavă? Nu. Dana e sănătoasă. Eu. Bogdan e sănătos? Nu. Bogdan e bolnav. Irina e sănătoasă? Nu. Alin e bolnav? Nu. Dana se spală pe mâini. Ea are mâinile curate. Bogdan se spală pe mâini. Ea are mâinile murdare. Bogdan nu se spală pe mâini. Ea are mâinile murdare. Irina are haine curate. Ea este ordonată. Alin are haine murdare. Ea este dezordonat. Alin se spală pe dinți. El are dinți sănătoși. Bogdan face baie. El este curat. Irina șterge praful. Camera ei este curată și ordonată. Hainele Danei nu sunt în dulap. Camera ei este dezordonată. Dana e bolnavă? Nu. Dana e sănătoasă. Bogdan e sănătos? Nu. Bogdan e bolnav. Csak bekapcsolod a villanyt. Irina e sănătoasă? Nu. Irina e bolnav. Alin e bolnav? Nu. Alin e sănătos. Dana e bolnavă? Nu. Dana e sănătoasă. Bogdan e sănătos? Nu. Bogdan e bolnav. Irina e sănătoasă? Nu. Ea este bolnavă. Alin e bolnav? Nu. El e sănătos. Dana e bolnavă? Dana e bolnavă? Nu. Dana e sănătoasă. Dana e bolnavă? Dana e sănătoasă. Bogdan e sănătos? Nu! Bogdan nu este sănătos. E bolnav. E bolnav. Irina e sănătoasă? Nu. Mă doare capul. Irina e bolnavă. Irina e bolnav. Faia. Tu nem beteg. Nem beteg, hanem fejtése van. Irina doare capul. Mondtam. Jó. Alin e bolnav? Alin e bolnav? Nu. Alin este sănătos. Dana se spală pe mâini. Dana se spală de mâini. Pe Pe mâini?
Ea are mâinile curate. Ea are mâinile curate. Dana se spală pe mâini. Dana se spală pe mâini. Ea are mâinile curate. Mâinile. Mâinile curate. Dana se spală pe mâini. Ea are mâinile curate. Unde? Dana se spală pe mâini. Ea are mâinile sănătoare. Curate. Curate. Tisto. Bogdan nu se spală pe mâini. El are mâinile murdare. Trebuie că să te stășar. Bogdan nu se spală pe De mâini. mâini. El are mâinile murdare. Bogdan nu se spală de mâini. Ea are mâinile Murdare. murdare. Bogdan nu se spală pe mâini. Monge. Bogdan nu se spală pe mâini. El are mâinile murdare. Bogdan nu se spală pe mâini. El are mâinile curate. Murdare. Murdare. O ia furate că să fac. Murdar me močkuš. Murdar. No više no. Șoș murdă. Irina are hainele curate. Ea este ordonată. Eu tu mai mie. Irina are hainele curate. Irina are hainele curate. Ea este ordonată. Ea este ordonată. Irina are hainele curate. Irina are haine curate. Ea este ordonată. ordonată. Unde Ordonat rendezet. or. Irina are hainele curate. Ea este ordonată. Ea este ordonat. Az orsul belite. Irina are hainele curate. Irina are hainele curate. Ea este ordonată. Ordonată să zice. Alin are hainele murdare. El este dezordonat. Mică, nu dragă, scrive un secund. Okay. Alin are hainele murdare. Alin are hainele Murdare. Okay. El este dezordonat. Alin are hainele murdare. El este dezordonat. Alin are hainele murdare. El este dezordonat. El este dezordonat. Nem ordonat, hanem dezordonat. Igen. Dezordonat, rendetlen, ordonat, rendes. Dezordonat és kész. Alin se spală pe dinți. El are dinți sănătoși. Alin se spală de dinți. Pe dinți. El are dinți sănătoși. El are dinți sănătoși. Alin se spală pe dinți. El are dinți sănătoși. Alin se spală de dinți. Pe dinți. El are dinți sănătoși. Alin se spală pe dinți. Alin se spală de dinți. Pe dinți. Alin se spală pe dinți. Alin se spală pe dinți. El are dinți sănătoși. El are dinți sănătoși. Nu știu unde are iadul. Alin se spală de dinți. Pe dinți. El are dinți sănătoși. El are dinți sănătoși. Alin se spală pe dinți. Alin se spală pe dinți. El are dinți sănătoși. El are dinți sănătoși.
Bogdan face baie. El este curat. Bogdan face baie. El este curat. El este curat. Bogdan face baie. Bogdan face baie. El este curat. El este curat. Bogdan face baie. Bogdan face baie. El este dezonorat. Curat. Curat. Tisto. Bogdan face baie. Bogdan face baia. El este Curat. curat. Irina șterge praful. Irina șterge raful. Praful. Praful. Raful o zăpolți și o praful o por. Irina șterge praful. Irina șterge praful. Camera ei este curată și ordonată. Camera ei este curată și ordonată. Irina șterge praful. Irina șterge raful. Praful. Praful. Camera ei este curată și ordonată. Camera ei este curată și ordonată. Irina șterge praful. Irina șterge raful. Praful. Praful. Irina șterge praful. Irina șterge praful. Camera ei este curată și ordonată. Camera ei este Curată curată și ordonată. și ordonată. Niciun. Hainele Danei nu sunt în dulap. Hainele Danei nu sunt în dulap. Camera ei este dezordonată. Camera ei este dezordonată. Hainele Danei nu sunt în dulap. Hainele Danei nu sunt în dulap. Camera ei Camera ei nu este dezordonată. Hainele Danei nu sunt în dulap. Hainele Danei nu sunt în dulap. Camera ei este dezordonată. Hainele Danei nu sunt în dulap. Hainele Danei nu sunt în dulap. Camera ei este dezordonată. Camera ei este dezordonată. Dana se spală pe mâini. Ea are mâinile curate. Dana se spală pe mâini. Ea are mâinile curate. Bogdan nu se spală pe mâini. El are mâinile murdare. Bogdan nu se spală de mâini. Pe mâini. Ea are mâinile dezordonate. Murdare. Irina are hainele curate. Ea este ordonată. Irina are hainele curate. Ea este ordonată. Alina are hainele murdare. El este dezordonat. Alin are hainele murdare. El este dezordonat. Alin se spală pe dinți. Alin se spală de dinți. Pe dinți. El are dinți sănătoși. Bogdan face baie. El este curat. Irina șterge praful. Camera ei este curată și ordonată. Camera ei este dezordonată, și curată. Camera ei este curată și ordonată. Camera ei este ordonată și
curată. curată. Hainele Danei nu sunt în dulap. Hainele Danei nu sunt în dulap. Camera ei este dezordonată. Camera ei este dezordonată. Mușne. Mamă, mă doare dintele. Mamă, mă doare dintele. Să mergem la dentist. Să mergem la dentist. Dentist o să fă vorbuș. Să mergem La dentist. dentist. Ai o carie. Ai o carie. Spală-te pe dinți în fiecare dimineață și în fiecare seară. Spală-te de dinți, Pe dinți. pe dinți, În fiecare dimineață pe fiecare dimineață și fiecare seară. seară, Seară. seară, Seară. seară, Seară. seară. Ai o carie. Ai o carie. Să spală de dinți, Pe dinți. Nem Pe- de dinți, mert ha azt mondod, hogy pe- de dinți, akkor a fogagytó, hogy mosódj meg. moș meg a fogat. Igen. Spală-te pe dinți Moș meg eu. în fiecare dimineață și în fiecare seară. Spală de dinți, Spală-te pe dinți. spală de pe dinți, În fiecare dimineață. pe fiecare dimineață, În fiecare dimineață. în fiecare dimineață, Fiecare. Minde. fiecare dimineață Și în fiecare seară. și în fiecare Seară. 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 Soară. Fiecare. Nici. Ai o carie, spală-te pe dinți în fiecare dimineață și în fiecare seară. Nu mondjad. Ai o carie. Ai o carie. Spală-te pe dinți. Spală de dinți. Spală-te pe dinți. Spală de dinți. Pe dinți. Pe dinți. În fiecare dimineață. În fiecare dimineață. Și în fiecare seară. Și în fiecare seară. Ai o carie. Ai o carie. Spală-te Spală-te pe dinți. pe dinți. În fiecare. În fiecare. Fiecare. Nem fier, mert az vas. Legyen az, azt jelenti. Fiecare. Fiecare. Dimineață. Dimineață. Și în fiecare seară. Și în fiecare seară. Asta e faina ăștia, mamă. Jó. Mulțumesc. Mulțumesc. Jó. Na, akkor előről egyszer olvassuk el, és kész is vagy. Erről teljesen. Dana se spală pe mâini, cu apă și cu săpun. Dana se spală pe mâini cu apă și cu săpun. Tökéletes. Dana se spală pe dinți, cu periuța de dinți și cu pastă de dinți. Dana se spală de dinți Dana se spală pe dinți cu periuța de dinți și pastă de dinți. Dana face baie. Ea se spală pe cap cu șampon. Dana face baie. Ea Se spală se spală pe cap. pe cap cu șampon. Dana se pieptănă cu pieptenele. Dana se spiectănă cu pieptenele. Dana se șterge cu prosopul. Dana se șterge cu prosopul. Dana spală portocala. Dana spală portocala. Dana mănâncă o banană. Dana o mănâncă o banană. Bananele, portocalele și lămâile au vitamine. Portocalele, Bananele bananele și
lămâile are vitamine. Nagyon jó. Dana bea ceai cu lămâie. Dana bea ceai cu lămâie. Dana e bolnavă? Dana e bolnavă? Nu. Dana e sănătoasă. Dana e sănătoasă. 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 Bogdan e sănătos? Nu. El este Bolnav. bolnav. Irina e sănătoasă? Nu, Irina se doare de cap. Doare Vai. capul lui Irina. Doare capul Irina. Irina. Alin e bolnav? Alin e bolnav? Nu, el este sănătos. Dana se spală pe mâini. Dana se spală de mâini. Pe mâini. Pe mâini. Nu știu, Ira. Dana se Se spală. spală pe mâini. Ea are mâinile curate. Ea are mâine curate. Bogdan nu se spală pe mâini. Bogdan nu se spală de mâini. Pe mâini. Pe mâini. Bogdan nu se spală pe mâini. Bogdan nu se spală pe mâini. El are mâinile murdare. El are mâine murdare. Irina are hainele curate. Ea este ordonată. Rina are hainele curate. Ea este ordonată. Iar este ordonată. Alin are haine murdare. El este dezordonat. Alin are hainele Murdare. murdare. El este dezordonat. Curat. Tista murdar mocskos. Igen, ez Mondja itt te az is. igen. Kurat. Kurat, tiszta, murdare, mocskos, szakadt nadrág, ilyesmi. Alin se spală pe dinți. Alin se spală de dinți. Alin se spală pe dinți. Alin se spală pe dinți. El are dinți sănătoși. El are dinți sănătoși. Bogdan face baie. Bogdan face baie. El este curat. El este curat. Irina șterge praful. Irina șterge praful. Camera ei este curată și ordonată. Camera ei este curată și ordonată. Și ordonată. Ez 30 szó. Hainele Danei nu sunt în dulap. Hainele Danei nu sunt în dulap. Camera ei este dezordonată. Camera ei este dezordonată. Mamă, mă doare dintele. Mă doare dintele. Să mergem la dentist. Să mergem la dentist. Uite, tu dentist. Ai o carie. Ai o carie. Mi ez a carie? Fog bajodva. Fáj a fogad. Igen. Ilyesmi. Spală-te pe dinți în fiecare dimineață și în fiecare seară. Mold meg a fogad minden reggel, minden este és minden délben. Jó, mondja te. Spală-te pe dinți Dinți, fiecare dimineață, fiecare seară și fiecare nap. Mulțumesc. Mulțumesc! Jó, na még egyszer olvassuk el. Egyetlen egyszer. Utolsó. Igen, kész vagyunk. Dana se spală pe mâini cu apă și cu săpun. Dana se spală pe mâini cu apă și cu săpun. Dana se spală pe dinți cu periuța de dinți și cu pastă de dinți. Dana se spală de dinți, Pe dinți. pe dinți cu periuța de dinți și pastă de dinți. Dana face baie. Ea se spală pe cap cu șampon.
Dana face baie. El să fac, Ea se spală ea se spală pe Cu- cap. pe cap cu șampon. Dana se pieptănă cu pieptănele. Dana se pieptănă cu pieptănele. Dana se șterge cu prosopul. Dana se șterge cu prosopul. Dana spală portocala. Dana spală portocala. Dana mănâncă o banană. Dana mănâncă o banană. Portocalele, bananele și lămâile au vitamine. Portocalele, Bananele, bananele și lămâile, lămâile au. au vitamine. Dana bea ceai cu lămâie. Dana, vom kiotunk. Nem. Dana bea ceai cu lămâie. Nem hagytuk ki a citromosrészt. Dana bea ceai cu lămâie. Dana e bolnavă? Dana e bolnavă? Nu. Este sănătos. Sănătoasă. Sănătate. Bogdan este sănătoasă? Nu. E bolnavă. E bolnav. Irina este sănătos? Nu. Sănătoasă. Sănătoasă? Nu. Mă doare capul. Alin e bolnav? Nu. Este sănătoasă. Sănătos. Sănătos. Dana se spală pe mâini. Ea are mâinile curate. Dana se spală de mâini. Pe mâini. Pe mâini. Ea are mâinile curate. Bogdan Dan se spală pe mâini. mâini. Bogdan nu se spală pe mâini. Mâini este mâine nu Murdare. murdare. El are mâinile murdare. El are mâine murdare. Irina are hainele curate. Irina are haine curate. Ea este ordonată. Ea este ordonată. Alin are haine murdare. Alin are haine murdare. Alin are haine murdare. Alin are hainele Murdare. murdare. El este Murug. dezordonat. El este dezordonat. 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 Alin se spală pe dinți. Alin se spală de dinți. Pe dinți. Pe dinți. El are dinți sănătoși. El are dinți sănătoși. Bogdan face baie. Bogdan face baie. El este Curat. curat. Irina șterge praful. Irina șterge praful. Camera ei Camera ei este curată este curată și ordonată. și ordonată. Hainele Danei nu sunt în dulap. Hainele Danei nu sunt în dulap. Camera ei este dezordonată. Camera ei este dezordonată. Mamă, mă doare dintele. Mamă, mă doare dintele. Mamă, mă doare dintele. Să mergem la dentist. Să mergem la dentist. Ai o carie. Ai o carie. Spală-te pe dinți. Spală-te de dinți pe fiecare. Spală-te pe dinți. Spală-te pe dinți fiecare. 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 N-am fier. Fiecare. Fiecare dimineața. Și în fiecare seară. Seară. Asta este el. Mulțumesc. Mulțumesc. Mulțumesc și eu pentru atenție. Asta e